Salut! Sunt Jean Blăgoi. Astăzi o să discutăm despre noile lumini din seria TK de la Nanlux. În materialul de astăzi o să vă povestesc impresiile mele la cald despre două paneluri de lumină soft din seria TK. Ca să îmi pot face o imagine mai obiectivă, pentru acest review am ales panoul cel mare, TK450, și extrema mică a acestei serii de lumini, TK140B. Am avut la dispoziție 24 de ore pentru a filma un clip muzical, într-o locație de mărime medie, aproximativ 30-40 metri pătrați, cu 3 personaje la cadru. Lumina principală a fost TK140B-ul, care a stat în maxim 30%, oferind o estompare foarte fină, fără umbre, ca și cum aș fi avut cu mine un softbox imens. TK450-ul l-am folosit pentru umplere și nu l-am putut utiliza mai mult de 10%. Pe scurt, lumina este moale și foarte puternică. Acum să intrăm în detalii. TK450 este un panou impresionant de subțire, produs de Nanlux, care se adresează pieței profesionale de producție video, film, televiziune sau rental. Puterea LED-ului este de 455 de W. Utilizatorul poate regla fluxul luminos cu ajutorul unui dimmer inteligent de la 0 la 100%, având posibilitatea de a memora ultima valoare folosită. De altfel, este foarte utilă această funcție în timpul procesului de producție. TLCI-ul este de 98, oferind o redare impresionantă a luminii captate de senzorul camerei. Temperatura de culoare este una fixă, Daylight, la 5600 grade Kelvin. După cum am observat și la filmări, lumina generată este puternică, oferind până la 12.480 lux la 1 metru. Partea frontală, cu filtrul pentru difuzia luminii, este bine construită, având 4 voleți de metal pentru direcționarea fluxului luminos. Panoul din spate este bine poziționat, cu un display generos, având o carcasă metalică. Pe partea de jos găsim o mufă USB pentru firmware update, o mufă DMX-in, DMX-out, DC-in și butonul de on-off. Meniul este intuitiv, simplu și ușor de accesat. Din butonul de meniu putem schimba adresa de lucru sau modul DMX, tipul de protocol wireless în banda de 2,4 GHz, setările pentru lume radio, un protocol dedicat industriei de film și broadcast, rotația ecranului, luminozitatea acestuia, precum și luminozitatea de backlight a butoanelor. TK450 este dotat cu 12 efecte standard, ce pot fi editabile. Pentru a nu apăsa din greșeală butoanele în timpul utilizării, avem la dispoziție și funcția de lock. Răcirea pasivă este dispusă pe toată lungimea din spate a panoului cu un radiator generos care dispersează căldura generată de LED. Dacă dumneavoastră căutați o sursă de lumină soft, foarte puternică, dar mai ales silențioasă, panoul Nanlux TK450 este soluția perfectă, indiferent că vorbim de studiouri TV, platouri și medii controlate de filmare sau alte aplicații de producție video. În lateral avem același sistem de blocare a poziției de lucru când lumina este suspendată pe grilă sau stativ, putând fi ușor de accesat, fără efort. Pachetul standard include panoul LED cu difuzia, rama detașabilă cu 4 voleți de metal, alimentator, cablu de alimentare, cablu de conexie, yoke support, manualul și ghidul de referință DMX. Produsul îl puteți găsi în România la distribuitorul oficial al produselor Nanlux, compania Westbuy. Panoul de lumină TK140B mi-a atras atenția prin dimensiunile lui relativ reduse. Este bicolor, are o putere a LED-ului de numai 160 de W și totuși este destul de puternic pentru a oferi până la 3757 de lux într-o lumină moale, cu umbre estompate, ca și cum utilizatorul folosește un softbox imens. TLCI-ul luminii rămâne la standarde înalte, în jurul cifrei de 98, senzorul camerei interpretând lumina foarte corect. Temperatura de lucru este generoasă, începând de la 2700 de grade Kelvin și ajungând până la 7500 grade Kelvin. Noutatea pe care o găsim pe acest panou LED sunt cele două monturi pentru acumulatorii de TV mount, unde putem monta inclusiv alimentatorul TK-ului. Subiectiv vorbind, TK140B este tipul de lumină de care te îndrăgostești la prima vedere. Solidă, ergonomică, bicoloră, portabilă și silențioasă. De fapt, am vrut să vă spun că nu face zgomot deloc. Toate panourile LED din seria TK au răcirea pasivă,
și sunt dedicate aplicațiilor profesionale, unde zgomotul trebuie redus la zero. În orice mediu controlat este deja un avantaj dacă lumina pe care o folosim nu produce zgomot. Ajustarea temperaturii este foarte precisă, din 100 în 100 de grade Kelvin, utilizatorul putând integra lumina în orice producție de film, televiziune, corporate sau rental. Sistemul de blocare al panoului pentru poziționarea acestuia pe grilă sau stative este standard, ca la toate produsele Nanlux. TK140 este portabil, ușor de montat și folosit și personal îl văd integrat cu ușurință în setup-urile de producție, indiferent că este folosit ca lumină principală, de fil sau contur. Faptul că lumina produsă de panou se așează fără umbre pe personaje este un atu ce îl menține în clasa de top a celor de la Nanlux. Pachetul standard este livrat cu adaptorul pentru alimentare, cablul de curent, cablul adaptor, yoke mount, grila metalică detașabilă cu 4 voleți, manual și ghid de referință de MX. Încet, dar sigur, evoluția luminii LED reprezintă schimbarea pe care publicul a trăit-o în ultimii ani, renunțând la lumini pe Fresnel care generau căldură, temperaturi Kelvin instabile și nevoia de filtre pentru a simula lumina rece. Seria Nanlux se adresează nișei profesionale de producție video, oferind produse de calitate la prețuri decente. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Dacă vreți să fiți la curent cu noutățile, nu uitați să ne urmăriți pe rețelele noastre de social media.